baby. Bună cu toții, azi vom face un obi de 2 oameni. Cu păianjeni. Cu Ingrid. Da, Ingrid. Da, bun. Asta e prima dată când ne jucăm împreună în Roblox. Nu, Ingrid? Da. Stai că intru și eu. Așa. Hai că nu știam ce să fac. Pregătiți-vă pentru videoclip? Și hai să începem. Mergi. Nu pot! Ingrid, ce se întâmplă? Eu sunt aici. Ah! Trage. Bine! Ah! Nu vreau să mă... Ingrid? Ah! Am sărit până aici! Stai că mă trag. Am sărit până aici! Stai că trag. Cum am sărit până aici? Hai, Ingrid. Eu mă urc până sus aici. E prea amuzant, scuze, dați-vă volumul mai jos. Asta va fi... Poți să te urci până acolo sus. Știi aia? Poți să te urci până acolo? Merge. Skip! Skip! Mersi. Am făcut skip! Acum hai să coborăm. Stai că nu pot să mă mișc. Apasă pe altceva. Ah! Eu trebuie să merg până aici. Nu, apasă pe... Dar ce se întâmplă? Nu! Eu te țin, trage-te. În perete! Trage-te. Așa, acum dă-ți drumul de acolo. Ce se întâmplă? Ok, Acum apasă pe altceva. Ca să Bun. dai drumul. Oh, gata. Am dat drum. Nu! Apasă pe altceva. Așa. Așa? Nu! Trage-te. Sigur îți mor. Trage-te sus. Smurt? Nu, trage-te sus, că eu n-am. Ce mi se întâmplă? Ai! Mă vezi? Eu merg prin asta! Hai, mă, da unde Eu ce-am făcut? E că vin Ingrid, mă urc. Tu de nu pot să mă urc, că sunt în podea. Sunt practic în podea. Tu doar de te sari. Tu ești la 0 metri, eu sunt la 1 metru. Da, eu sunt absolut 0. Oh! Yay, am ajuns! Asta e un nou record pentru noi. Ingrid, de ce m-ai blocat de pânza ta? Hai că eu am ajuns sus. Eu eram blocat de tine. Eu mă urc pe pânza ta, eu mă urc pe pânza... Bă, are cineva din... Ai revive. Ai revive. Nu. De ce, Ingrid? N-am făcut-o. Tu ai murit. V-am zis că va fi amuzant cu toții. Hai de aici. Hai de aici. Ui, este cam mic așa. Mine promitem că vom juca jocul ăla cu oul de 2 oameni. Bine? Vom juca ăla. Stai că eu sunt sus. Hai pe inginelule. Ah! De ce m-ai blocat de pânza ta? Nu! Hai sus. Așa, bun, stai, nu! Nu, așa, bravo. Mă, dar mă dai pe mine jos așa. Gata, nu te mai trage de până. Gata, că era să mă dai jos. Ce se întâmplă? Pa, Ingrid! Ești în pânza mea! Tu right. Ce? Am mers în podea. Așa, bravo. Nu. Măi, de ce țip mie, Mihail? Și cu tine? Vino ca să mai iau temperatura mea. Am căzut.